Bună ziua! Astăzi o să vă prezint noul editor Drag and Drop Mail Agent. Este un editor special gândit pentru a genera template-uri responsive, adică se vor vedea foarte bine pe PC-uri și pe device-urile mobile. Practic, aceasta este fereastra în care vă veți desfășura activitatea creativă, iar, după cum vedeți, în zona din stânga avem secțiunea de module. Acestea sunt de 5 tipuri, modul de o coloană, 2 coloane, 3 coloane, precum și niște submodule de 2 coloane inegale, adică o coloană mai mare în stânga, mai mică în dreapta și invers. Avem secțiunea de elemente, acesta este format, aceste elemente sunt poză, text, buton și separator. Aceste elemente puteți să le trageți în cadrul fiecărui modul, astfel încât să vă generați module cum doriți dumneavoastră, cu oricâte poze, oricâte zone de text, oricâte butoane. Și două module predefinite, adică modulul de header, acesta, și modulul de footer. În editor aveți posibilitatea să schimbați culoarea headerului, culoarea body-ului HTML-ului, newsletter-ului, precum și culoarea fiecărui element în parte sau global pe modul. Ok, acum că v-am arătat asta, o să vă arăt și cum puteți să creați foarte ușor un modul și să-l populați cu ce elemente doriți dumneavoastră. Să zicem că avem nevoie de un modul de o poză. În acesta putem trage de o coloană, în acesta putem tragem o poză, o zonă de text. Da? Hai să luăm și un separator. Mai luăm o zonă de text și un buton. Ok. Odată creat acest modul, el poate fi mutat în orice zonă, poate fi multiplicat, astfel încât să aveți 2, 3 sau oricâte doriți dumneavoastră și, bineînțeles, poate fi șters. De asemenea, puteți să ștergeți orice element doriți din el, deci, nu știu, nu mai doriți poza, putem să ștergem poza, putem să ștergem zonele de text, separator. Acum, cam șterg și o poză. Așa. Acum, zona de imagini. Aveți 4 butoane, și anume Upload, Link, veți putea pune link să puneți ce link doriți pe poză, zona de text alternativ, care este foarte important în cazul în care nu se încarcă pozele, să puneți o descriere a ce este acolo, și editor grafic al pozelor. Atunci când vrem să încărcăm o poză, luăm din calculator. Aceasta este adusă automat în editorul de poze. Dacă doriți, puteți să faceți niște operațiuni, unele mai simple, unele mai complicate, cum ar fi un crop. Odată ce ați făcut, se salvează și poza este introdusă automat în template. Îi punem și un link. Da? Și asta e. Hai să zicem că mai vrem să mai încărcăm și alte două poze. Da? Putem să punem inclusiv un overlayer, astfel încât să facem pozele pe rotund. Și că e un pic mai complicat să facă în mod normal. Da? Mai luăm una. Desigur, aveți tot felul de tool-uri care puteți să le folosiți. O să le descoperiți noastră în timp. Tot felul de filtre, tot felul de elemente grafice. Asta este zona de poză. În zona de editor text este un editor ca și cel dinainte, numai că am adăugat niște fonturi noi. Bineînțeles, există posibilitatea de a uploada un fișier, astfel încât să puteți să trimiteți și alte tipuri de fișiere și să vedeți exact după aceea în secțiunea de rapoarte cine a descărcat și să le puteți face un follow-up. Aveți zona de inserare de demografic pentru personalizare și tot
tot ce aveți nevoie pe zona de text. Pe zona de separator, un lucru foarte bun este aceea, puteți să schimbați culoarea liniei de separare, precum și dimensiunea și distanța dintre module, adică puteți să-l puneți de 10 pixeli grosime, să zic, și îl doriți la 30 de pixeli de zona de sus și la 10 pixeli de zona de jos. Da? În zona pentru elementul buton, acesta se mărește în funcție de textul pe care îl aveți dumneavoastră și putem să-i schimbăm culoarea. Da? Putem și să-i punem, bineînțeles, link-ul. Toate bune și frumoase. Să zicem că template-ul este gata. Puteți vedeți cum vi se generează pe device-urile mobile. Da? Un alt lucru, un alt feature, ca să zic, este acela de email text. Practic, ce face acesta? În această zonă, dumneavoastră vă puteți pune un mesaj text pentru a putea fi vizualizat de cei care nu vizualizează e-mail-urile în mod HTML. Este foarte important să aveți acest lucru, pentru că sunt totuși destul de mulți oameni care nu vizualizează în format HTML și atunci nu li se încarcă pozele, nu li se încarcă linkurile și trebuie într-un fel îndemnați să vadă să citească mesajul. Și atunci e foarte bine să le puneți un mesaj care să vă ajute în creșterea ratei de deschidere. Odată pus acesta, vă puteți crește foarte bine ratele de deschidere și, bineînțeles, rata de livrare în inbox. Cam acesta este editorul. Sper să vă ajute. Este foarte, foarte, foarte ușor de folosit și ținând cont că este încă în beta, așteptăm feedback-ul dumneavoastră pentru a putea aduce îmbunătățiri și a-l putea face un tool foarte, foarte puternic în Mail Agent. Vă mulțumesc pentru atenție și e-mail-uri cât mai plăcute.